Ieșenii susțin demersul diasporei pentru protestul care va avea loc vineri 10 august în București. O coloană motorizată cu destinația spre capitală va pleca din Iași mâine la ora 9. Întâlnirea va avea loc la ora 8 dimineață în Piața Unirii. Ruta este următoarea: Târgu Frumos, Roman, Bacău, Ajut, Focșani, Râmnicu Sărat, Buzău, Urziceni, București. Ieșenii care nu vor putea merge la protestul din București, dar care doresc să-și exprime solidaritatea cu românii din diaspora, sunt așteptați la o manifestație în Piața Unirii vineri seara de la ora 19. Din cifrele oficiale știm că aproximativ 4 milioane de români lucrează în afara țării. Aceștia au plecat în principal din cauza sistemului corupt, dar și în căutarea unui loc de muncă și a unei vieți mai bune pentru ei și familiile lor. Vineri, diaspora vine acasă, așa că mulți dintre noi mergem să le fim alături la București într-un protest comun. Pentru cei care din diverse motive nu pot merge la București, pot veni vineri în Piața Unirii din Iași la ora 19 pentru a-și manifesta solidaritatea cu protestul de la București. Vă așteptăm în număr cât mai mare, se precizează pe Facebook.